Ca și anul trecut, inspectorii ANAF stau cu ochii pe cei care încearcă prin diferite metode să prejudicieze bugetul statului. Pentru a face față numărului mare de agenți economici care își desfășoară activitatea în stațiunile de pe litoral, inspectorii ANAF din 8 direcții regionale au fost detașați în interes de serviciu. O parte dintre aceștia vor acționa în uniformă, în timp ce alții vor ajunge în unități în ipostaza de clienți pentru a constata nestingheriți comportamentul fiscal al angajaților firmelor vizitate. Vor fi controlate terasele, barurile, serviciile, hoteliere și prestatorii de servicii nautice, cum sunt cei care închiriază, spre exemplu, skijeturi. Asaltul inspectorilor ANAF nu reprezintă o noutate. Anul trecut, în perioada mai-iulie, aceștia au cutreierat litoralul de la un cap la altul. Rezultatul controalelor de atunci, creșterea fiscalizării cu aproximativ 2,9 milioane de euro de la doar 13 contribuabili. Rămâne de văzut care va fi efectul acțiunilor de control al acestora în sezonul estival 2016 și câte controale vor fi efectuate și cu reprezentanți ai mass media.